Bună ziua, doamnelor și domnilor! Acum suntem de la emisiunea Sparta lui Pixu și vrem să vă prezentăm niște produse foarte interesante. Acesta este o trusă foarte interesantă care te ajută foarte mult la munte, mai imagine ce. Depinde, când este seara puteți aprinde această lumină, bate, nicio importanță, în fine, costă 2 lei, nu mă interesează. Așa, acum, avem aici un binoclu care ne putem uita, scuzați-mă. Așa, mere. Acesta costă 3 lei. Deci, așa, avem și o busolă în caz dacă ne rătăcim dreapta și știu pe unde. Așa, aveți o scoate. Deci, așa. Eu nu știu ce desface. Așa, uite, o desfăcut. Îți indică nordul. Într-adevăr, e interesant. Asta a pus în maulă. Așa. Ce mai avem noi pe aici? Avem și un cuțăț. Aveți foarte mare grijă cu acesta. Într-adevăr, costă numai 2 lei, dar poți să iau o găină, un pui, ceva, să nu știu, prin pădure, ceva. Interesant oricum. Așa, ce să vă mai prezint dumneavoastră? Avem aici o fluierice foarte interesantă. Vin 2 scrini la tine dacă fluieri cu ea. Masa e grijă să nu te muște. Ok, fluieră foarte interesant. Interesant. Așa, gătați în coța 2, 3, 4 și 7, 9, 10, face 70 de lei. Avem aici un cuțit, auzi, doamne, ce cuțit vorbesc. Un pistol. Se numește GM069, bla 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 bla, pula mea. Așa, nu știu, depinde. Da? Cât? Dacă băgați niște gloanțe foarte mari, puteți dracu știe, nu știu ce se întâmplă și pot să schimbi. Așa. Acesta costă numai 8 lei, așa că vă aștept să mă sunați la numărul 0749, ați notat? 0749 599 577. O zi bună vă doresc! Stinge.